Este oficial, mașinile noi cu motoare pe benzină și motorină nu vor mai putea fi vândute după 2035 în Uniunea Europeană. Autoritățile au permis o singură excepție, acestea să fie alimentate cu combustibili sintetici cu amprentă de carbon neutră. Permisiunea a fost introdusă după ce Germania a amenințat că se va folosi de dreptul de veto pentru a bloca măsura gândită pentru a scădea poluarea. Consiliul Uniunii Europene a aprobat luni, în formă preliminară, proiectul privind interzicerea motoarelor pe benzină, motorină și hibride, începând din 2035, dar vor putea fi utilizați combustibili sintetici la cererea Germaniei, în timp ce Italia este nemulțumită de rapiditatea procedurilor. Mașinile noi cu motoare pe benzină și motorină nu vor mai putea fi vândute după 2035 în Uniunea Europeană. Consiliul Reprezentanților Permanenți a adoptat luni planul privind obligativitatea fabricării, începând din 2035 doar a motoarelor de autoturisme și autoutilitare, care să nu mai emită particule poluante. La insistențele Germaniei, motoarele cu ardere internă vor putea fi produse și după anul 2035 prin utilizarea de combustibili sintetici cu emisii poluante zero, însă nu vor mai putea fi fabricate motoare pe benzină, motorină sau de tip hibrid. Noul plan reprezintă o modificare a proiectului inițial aprobat de Parlamentul European la cererea Comisiei Europene, care permitea doar fabricarea motoarelor electrice începând din 2035. Coreper a aprobat planul ca acordul privind standardele în materie de dioxid de carbon pentru automobile să fie pe agenda Consiliului Uniunii Europene pentru Energie de marți, a anunțat președinția suedeză a Consiliului Uniunii Europene. Guvernul Italiei este nemulțumit de accelerarea procedurilor, dat fiind că proiectul de compromis nu prevede și motoare cu biocombustibili. Nu este clar dacă Italia va vota proiectul în cursul sesiunii programate marți, afirmă surse guvernamentale de la Roma, citate de publicația germană, relatează observatornews.ro.